C'hai banda libera. Nu putea să o iei pe asta, o pe aia. Ce faci tu, frumoasă? De vălăniță, bă. Îi drac ce străzi au ăștia cu Sensunica. 1, 2, 3, 4, 5 benzi. Ah. Păi noi la Poiana Brașov, non lo so. Sì, facciamo una gita e vediamo. Poi ci sono mica erau 6 benzi. Sau 6.